La episodul 9 din Minecraft cu Andy Cao și Darius. Eu acum am o lemn, că uite ia, hai puțin de puțin așa să pești pe zi. La Kellner, lasă-l, te servește cu cafea. Uite, cu pace am făcut bine cu Uite Uite, shift, crezi că nu te văd? Moare brânzoi, băi, că nu vedea unul. Sub tine, chiorule. Bă, vrei? Vă spune cum de pleacă. Cine? Aducă că nu te duc. Eu stau cu eu te duc pe de și nu e nimic. Dar mergem în mina sau nu? Bă, pe mina, nu destul, bă. Dar nici cum să te arătăm altă mină. Sau ce mai spălat este? O să plec jos, Doamne. Nu te pui mine așa ceva, uite iarăși vreau să mă facă să plec jos. Nu, tu. Ești veritor și ți-a. De tine? Da. Păi da, că tu te unde te pui. Eu nu mă pus să, eu o mișcare făcut și tu te pusai jos ca un gras. Unde te faci? Darius cu D mic, bă, să-ți fie rușine, nu știi să scrii Darius cu D mare. A, nu e ea de română. Ia mănâncă pe goldărie. Păi, păi de ce mă că am plin? Nu mai da, bă. Nu mai dau în el. Păi nu mai da în el, du-te drept. Păi de întreabă de prost, lasă. Iată-mă că nu să văd ce avem pe sus de mâncare să dăm și noi. Du-te și de nu-l lăsa nemânca. Sau nu vă spun de Nu Golden Apple, nu-i serios de Golden Sau Apple. noi parcă aveam un golden mort. Ce mai bă visezi, nu pe asta. Fac și golden mort. Uite, bă, nu se care pe și... Hai să găsim pe lecturoasă. Uite, un apple, dar, bă, uite așa. Zombie, mâncare de zombie dau sau nu dau? Nu dau un... Mâncare de homalău, de homalău. Că-s bune, nu-ți mai... Nu, pe versiunea asta nu-ți mai rupe. E mai bun să vă... Ești prost? Mai luași tu din aer unul din care se făcut aici? De... Da, bă. Mai de rămâna ta. Mi se pără mie, erau de câte bucăți. Mai doi proști. Nu, dai. Dai. Dari, nu mai fugi, fii al dracu, dacă l-a vrea să-l dea. Bă, uite mina cât e de mare. Păi știu, Uite da, mina, Dari, cât e de mare. Și tu nu intri în ea. Și... Na, vezi în spatele tău. Uite-te în spatele tău. Uite-i cât e de Era să-i dau mare. golden apple, ești prost. Era să-mi dai Golden Apple în mie? Nu, era să-i dau... Îl luai mâncare. Cine eu? Vezi că mai ai un apple în spatele tău și mai ai un șuncă. Ei, uite-l pe Dali! Dari, sper că ai ce mânca, da? Bă, lasă băgă sub pământ. Dari, mă duc să-ți dau și niște armură. Că mi-e milă de tine, dar nu ai. Nu vreau că fac eu unde îți face. Tirani. Iertați că nu în bani ăsta. E pe alb, Dari. E nervos, gata. N-am eu. Și închisă ușa, Gheogaru, dă-i o deschid și... Eseu! N-aha. Asta iar l-o bucăți de aia, nu te văd cu etichetos. Gata, ia luai pe ultimele. Și bani închisă. Stai să vină seara, că poate mai facem o geamă. Să vină seara, să iei pe mărioara. Gata. Luai 3. Am directura de la să ascunde sub scară. Ce vrei, mă? Să te ascund sub scară, fie mai. Te duci armură de piele. De ce? Lasă cum sună. Bă, dădui în tine sau cine te pune? Nu dădui eu. Că eu n-am vrut să-i... Eu nu am pus să-i pe tine. Eu. Nu? Vrei ce am în mână? Nu, sabie de diamond am să-și. Târnăcop de diamond. Nu, da, fiu al dracu cu Ai târnăcop. și tu sabie, da. Și târnăcop, știu. Dai? Uite apă, bă. Ce mai bă, că el nu aici. Cine eu? Unde e fată, mă? Lua, două. Pe care? Vină, Max. Vină și Dari, vină după Max. Nu-l vede pe Max. Max are numele prea mic. Yeah! Nu poți să treci de mine. Și vă spun sigur că ăsta a fost, că tu ăsta a fost. Eu, hai mă și tu să vinezi. Adică nu. Da, de pierd. Am și de pierd. Bă, nu avem ce mine aici. Uite și prost, zi să rată. Bă, tu vezi numele lui Max.
cauți, nu? Cauți o urcă. Cau e plus din rău. Cau repede mă cu plus. Omul din mine ca mine. Nu? Dați-mă pe uite, stai că uite, acum vine pe mine. Proste. Am zis că la poate întreagă, nu merge în lag. Mă chip. Mă te repede. Bă, e aceeași. Dar dacă e pe partea stângă, găsește aceeași Pe linie. aici. Dani, pe aici. Nu, pe aici. Uite, mă vezi? Ce vorbim? Merge în lag, auzi? Ce nu se vede. Acolo unde mă vezi pe mine să-i de acolo unul, da? Să mă duc pe acolo. Ce se fac? Cau. Băi, jigoditule, ce căutai mă în mine? Vrei să împuț? Împuțutule. Nesens. Vorbește mă frumos. Dar mai din mine. Bă, voi mă pierdurați. Ce fac mă? Cum? Ești prost, bă, că ai aer în sub el și de-aia. Da, bă, ce ai? Ia, cau și pe asta. Eu tu. Bine, mersi. Uite, uite, vină repede. Cau, dar mai are luate o bucată de aia, nu mai are. Unde ești, mă? Băi, jigodi, vezi că ești bântuit. Păi știu că să faci ca un narod. Piesa era să-ți dau un târnăcop în cap, te luau somn aici. Bună, tu mai ai un târnăcop pe ele. Cine, eu? Unde te folosești? Încerc să-mi găsesc. Au. Aaaa! Îți dau palmă. Ca să-l găsim, tu ești bântuit de dumițe, fii al dracu tu. Bă, bântuitule, eu de cu vezi că mă sperii, uite un plan și mă duc să omor. Vorbim după. Și godin mă vezi. Bă, dar tu ești chior, tu fugi de mine. Lasă-mă, mă, să-i dau asta, că îl drecu s-a gățat să-l afară. Bă, uite-l pe cau, îl gătești? E săracul de tine, bă, zi pe cau, luminițe, ce? Unde ești, mă, bule? Da, pe aceeași. Uite câte văzut câte. Am de lectura de la A la Z. Ai văd pe unde? Din ce duce Cine? Păi, eu nu zic pe acolo. nici măcar nu poate lua Daria aer în bă, să-ți fie rușine măcarul. N-are cu ce... A, da, chiar, uitai. Care Te trebuie. mai stăteți mult spiritul aici. Nu, să stai asta. Unde nu vedeți? Hm? Bă, băi, jigodilor, mă picai într-o asta. Hai să ieșim sus, mă. Caută, eu nu sunt pe. Hm? Hai să ieșim sus, mă. Eu nu am făcut copii, dar nu pot să rămân. Unde ești, mă? Hai să ieșim sus. Nu știu, eu sunt... Ce tu să fii sus, ce aștept? Hm? Pe măgărușul Daisy. Hai să încep să fac. Așa măgărușul Daisy. Bă, nu mă cai cu bolovan. Nu, uite cum se vede. Uite. Măgărușul Daisy. Nu mai văd nimic. Ei, voi. Nu mai ca o mai întâlnă cu. Nu folosesc. Ca o ai un Ia și tu o poză de viață.
Că ai crezut în tribă. Nu, dar vezi că făcut eu unul ăsta, cam un spațiu cam mare de urcare. Dacă l-ai urmărit. Da. Așa, pui pentru doi. Să zic. Bă, du-te dracu de jigurit. Mă doborâși jos. Să-mi fac alta, dă-te mai bine. Dacă ești nesimțit și nu știi să iei o curbă. Bă, folosim de mult sau nu? Nu-l folosi eu. Păi da, uite-te stângă, de-aia că nu zice. Mai trebuie să mai spargem în sus. Bă, te amândouă, bă, Mamă, nu știu cât spor în Așa sus. că ți-a luat, da? Vin? am 12 de Bă, spargi la mine tu. Sparge cauți la mine. Pe unde ești, mă? Unde de acolo, mă, să Sub sparg? tine. Ah, asta nu văzusem. Du-te, bă, mai încolo pe piața ta. În sus de pământ, poți să sapi. Ce? În sus de pământ, cum să spun. Gata, ieși la spălație. Eu mă băgai în alte zi, tu? Nu serios. Am de lectură de la Bulaz. Hai să vedem. Voi ieși afară? Da, normal. Și cu cine să știu, Tom, frate? Vine, bă, după am lectura de la Bulaz. Tu ești bo? Măcar dacă te-ai uitat vreodată în spatele tău să mă vezi. Ți-a făcut spatele și gurițele și tu mă vezi. Prinde-l. Avem un problem, e foame. Te dură în casă. Mamă, dau pe vedere să mă arătă de cât oh, ce pe vedere de este. Bă, tu ești prost, salvează-mă cău. Bă, dai mine. Te uite. Dai boost. Asta înseamnă că îmi dai boost când dai mine. Mai nivelul. Dai mine, că Ești prost. a, bine, cau, rămâne. Bine. Bă, ce-i bă, vină. Cău. Bine. Tu nu mă vezi, bă, că eram în spatele tău, frate, știa. Dari. Tu chiar crezi că mi-ai lăsat pe Andy să se pierdă prin mâna noastră? Bă, Dar răsfin schelete. și toate alea. Și el acasă, Dari, fugi în mine repede. Îl văd pe Dari. Îl văd numele. Fugi să ții ălea. Nu, bă, că nici nu știu unde erau. Fugi. Fugi. Bă, să fii sănătos. Nu altceva. Hai noapte, hai ca să-ți găsim de ăștia. Că hai noapte. Să-i hai că-i noapte, să-i mai găsim. Păi da, hai la noi la casă, nu aici. Să-i mai găsim pe el. Bă, hai bă să-ți găsim encantați din aia proști. Sau neencantați. Bă, vezi că ne facem de să se rușine măcar și porcule care ești. Vorbește mai frumos, nesimțitule. Tu nu te mai băga, bă. Și cam atât a fost filmarea. Ești un vecin nebun. Hai, pa, pa! Gata, s-a încheiat filmarea. Gata. S-a încheiat filmarea. De ce nu mai țin